Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi o să jucăm Minecraft, dar o să joc cu un prieten de-al meu. Zi salut! Salut! A venit și Chicken Nuggets. Ok, nu știu dacă să fie cringe videoclipul ăsta pentru că l-am pe prietenul meu aici. Și gen, o să jucăm niște Minecraft pe o serie care am jucat-o noi de mult timp. Și am ținut-o cam un an, doi așa. Vreau să vă prezint ce am făcut noi pe seria asta și să mai facem clipuri în viitor. Pentru că, gen, abia aștept să mai fac clipuri. Hai să începem șmeceria. Stați un pic, doamnelor și domnilor, stați un pic. Uitați-l pe prietenul meu Adam, dacă își ferice să face cam, dacă își ferice că am făcut episodul ăla de din fund. Ok, dar din fund chiar că nu s-a văzut pe clipul, te știu eu bine. Te știu prea bine. Te știu prea bine! Brrr. Ok. Opa! Ma, ești nebun? Și se numește seria Jungle Craft. Pentru că, nu, deci trebuie să vă prezint seria. Stați așa, mă bat pe spectator ca să vă prezint tot ce se întâmplă în această lume. E o lume de pistuful, eu sunt primarul. Bagă-te și tu pe spectator, Adam. Te așteptăm și te vedem noi aici. Exponatul ăsta cred că îți dau bani de pe Da, doamnelor și domnilor, da, cred că da. Vă prezint prima casă care unui prieten care cred că a abandonat această serie. A cam abandonat seria, din păcate, băieți și fete. Da, aici e noul restaurant care l-am deschis acum vreo 2 zile și l-am și promovat. Aici e magazinul, păi bă, eu sunt pe spectator. Aici e magazinul fratelui meu care e plin de chestii random. Da, aici e secția de poliție. Aici intri foarte frumos, stai aici, faci interviu. Mamă, aici faci interviu foarte frumos. Aici e închisoarea, care, dacă mă întrebați pe mine, nu e securizată deloc. Vine cineva în secția de poliție, deblochează criminalul și gata. Aici e clădirea noastră, aici e și casa noastră. Uite-l pe Chicken Nuggets, uite-l pe pui prăjit. Al lui Adam e Chicken Nuggets. Tocmai pui prăjit a făcut un ou. Aici e un mini design cu o fermă mică, aici e zona lui Tom Junior. Bă, dar tu prezinți doar ce ai făcut tu? Tom Junior, adică pisica lui Silent. Aici e, să prezint imediat ce face Adam. Aici e zona de chesturi și chestii de genul, aici e zona, colecția mea de armuri. Și sus de tot, sunteți pregătiți în 3, 2, 1. Aici este biroul primarului. Aici, aici e biroul primarului, vă arăt și care e fața cu diamantul ăla, de ce l-am pus acolo. Trientul ăla nu știu ce caut acolo, nu mă întrebați. Aici e zona de interviu, aici stau eu, aici stau eu. Aici e zona de chesturi în care depozitez bănuții. Bă, să le arăt și la mine la birou. Aici e chesturile.
Anvil-ul, designurile astea. Aici e zona de aici e tot un design. Aici e tot niște chesturi. Și aici e zona de PC unde faci gaming. Aici e zona de PC când faci... când aici cauți tu informațiile. Bine, și aici cauți informațiile. Dar aici se joacă Tom. Aici se joacă Tom de la muncă. Uite, ăsta este. Se joacă Tom de muncă aici. Primește și el salariu. Caută și el informații, știți ce zic? Și aici e biroul lui Adam, prietenul meu, care îl vedeți, uite aici, Adam Sas 200.000, care e cel mai ciudat om care e cel mai ciudat om care l-am văzut vreodată. Și mi l-a copiat pe Tom de muncă, care efectiv n-are nume. Și aici e chestia lui ciudată, uitați cât de urât e afară. Bine, nu e urât, dar în fine. Și acum e vremea să vă arăt chestia cu diamantul. În 3, 2, 1 și... Aici e primul diamant din seria noastră. Primul diamant din Jungle Craft. Deci ăsta e efectiv primul diamant. Primul și... Primul gen. Primul. Care costă 1 miliard de lei. Să vă prezint și bănuții din Jungle Craft. Aici e zona în care am făcut noi, a făcut Adam, actually, un design pe casă, frumos. Și îl are Adam, prietenul meu Adam îl are pe Grușbit al lui Clorna, care e Grușbit fake. Da, că am avut în Grușbit real. Aici e un drum. Aici a fost, aici nu știu cum să vă zic, a fost un fel de, da, aici a fost un fel de, cred că încă mai e, cotețul unor animale. Bine, cotețul lui Patrocle și Cheluțu. Din păcate ei au murit. Aici este cimitirul. Ca idee am postat un videoclip în care l-am prezentat pe Cheluțul al lui Dorian Popa astăzi. Am mers la Mall Băneasa să mi scaun. Stați un pic, stai un pic, Adam. Astăzi a fost promovat. Taci-mă puțin. Astăzi a fost deschisă în Cosmopolis, în cartierul în care a locuit și prietenul meu, și nu i-am zis asta prietenul meu, a fost deschisă șaurmeria Băneasa a lui Dorian Popa. Am făcut poze cu Dorian Popa, am făcut o grămadă de chestii, am făcut și un short cu Cheluțu, uitați-vă în Spray Nicolas, pe canalul lui Spray Nicolas. Și abonați-vă. Am făcut și un videoclip în care am anunțat. Și aici am făcut și un videoclip în care am anunțat că voi fi și eu acolo. Cine înlocuiește în complex să vină. Aici v-am și zis, câinele meu din Minecraft, Rip Cheluțu, a murit din păcate. Aici sunt două chesturi în care stau oasele lor. Aici sunt tot. Și aici Rip Grușbit și Grușbit Junior, astea au fost papagalii noștri. Și aici sunt tot oasele lor și aici e Rip Rexy, care, da, a murit și el. Și aici în spate este Ironel, salamandra noastră de încredere, care am avut-o un an, dar după, din păcate, a dispărut. Am dat eu slash kill să omorâm Ender Dragon-ul și din păcate au murit din cauza că am dat eu chestia. A murit și Rexy, a murit și Cheluțu, dar a murit și Ironel. Noi prima dată am crezut că Ironel a dispărut, s-a despawnat sau ceva de genul, dar din păcate n-a fost. Da, ne-am dat seama peste un an că... Hai să vă mai prezint Jungle Craft, un Nend, bro, un Nend, nu știu cum. Hai să vă prezint și Nend. Aici este, a făcut Adam, aici a stat Ironel într-o zi, dar acum stă animalul lui de companie Dorel.
care nu e animal. Și aici a făcut el un design. Hai să vă arăt și ferma lui. Ferma mea de vaci, nu lui Adam, a mea, că eu am făcut-o. E ferma mea, că eu am făcut-o. E ferma noastră. Pus-o pentru toată E ferma noastră, copile. Ok. Aici e ferma de vaci, care e deasupra Jungle Craft-ului. I-am făcut eu un mic design aici, foarte frumos. Și ghiciți ce? Ia ziceți în comentarii, există vreo bază de mafie? Ei bine, în 3, 2, 1 ați ghicit dacă există sau nu? Ei bine, vă zic eu în 3, 2, 1, da, ei există. Aici am făcut ca nimeni să nu vină, să n-aibă curaj să vină. Cred că deja ați văzut pe clipul de... Aici am pus numai chestii de-astea, să nu vină oamenii să zic eu. Do not enter, toxic things, stop, danger, toxic things, stop, danger. Unde credeți că e baza secretă? Și aici? Uitați aici. Manete, le activezi și aici se va deschide marea nebunie. Aici sunt tot niște manete ca să închizi. Aici. Și aici începe toată șmecheria. Aici, ca să nimeni să nu știe numele. Și vă zic eu acum care e numele, Mafia Jungle. Nu trebuie să știe polițistul Rareș care nu e pe server. Și aici scrie, pentru că, uite, și aici sunt alea în care trebuie să, aici sunt toate alea, sunt vreo 3 membri, dar am mai pus o armură de rezervă. Nu o să vă zic membrii, nu o să vă zic membrii, pentru că dacă vă zic membrii, o să nebuniți. Nicolae, o colipă tău. Oh. Aici e iepurele lui Adam, care nu știu cum îl cheamă, cred că îl cheamă Toast, Toast. Trebuie să-i dau numărul, stai puțin că vă dau. Și aici e tot o cameră de chesturi și chestii de genul. La bază, vreau să vă arăt încă niște baze secrete care Adam le-a făcut împreună cu mine. Aici a fost, deci aici a început absolut tot. La casa asta din fața voastră, care o vedeți în fața voastră, aici a început absolut tot. Eram eu cu, hai să vă zic poveste, eram eu cu un prieten de-al meu. Am făcut căsuța asta, am făcut o serie normală, nu mi-am spawnat în jungle. Am făcut o serie normală, am făcut o mapă normală, actually, de Minecraft. Și am făcut o mapă normală. După ce am făcut mapa aia, efectiv, nu știu cum să vă zic, am mers într-un jungle, am făcut căsuța asta, care a fost prima casă din care am făcut-o vreodată, uitați-vă, 3 paturi. Atunci eram 3 oameni, acum suntem 6 oameni pe mapa asta, păreri? 3 oameni eram, 2 oameni eram, după a intrat și Adam, după și fratele meu. Și aici era primul enchanting table. Aici sunt regulile. Aici a fost o dragon. Dar cineva l-a apăsat și a mutat. Era sus acolo. Aici au fost câteva pisici. Aici era un câine. Dar, din păcate, a murit, nu știu cum. I-am dat eu slash kill și am omorât și câinele ăla, cred. Aici îl prezentăm pe Tom sălbatic, care nu știu ce face. Aici e Tom sălbatic, care merge încolo. Adam, vine să-l vezi pe... Uitați-l pe Tom sălbatic. Nu. Aici e casa veche a fratinului. Da, și aici e casa unui prieten. Asta e Marcus. Da, Marcus e un prieten. Eu am construit-o, dar... Da, cred că am uitat să le prezent. Ok, mai trebuie să prezentăm din jungle, care și după le prezentăm turnul ăla cel mai ciudat.
Nico, hai la turul nostru pe care l-ai făcut din cauza că... Și aici a fost pescăria lui Adam, care a fost și nu mai e. Și aici nu știu ce a făcut cele mai ciudate chestii. Aici era valoarea lui care încă a rămas. Stai mă să prezint și chestiile. Aici nu știu ce toamne a fost. Aici a făcut o bază secretă Adam. Ghișe. Aici a fost culoarea preferată lui Adam, portocaliu. Aici atunci era. Am uitat de asta, ok? Am cam uitat de asta. Și a pus o floare aici, doar că am pus ok. It doesn't matter, ok? Aici e fierăria lui, cea mai cringe fierărie a lui Rareș, prietenul nostru. Cea mai cringe fierărie. Din lume? Da, nu judecați. Nu, asta nu e construită de mine, ok? Bine, am construit-o eu, dar n-am vrut să fac design pentru că era de căcat oricum. Da, șmecherie. Și aici a fost, încă mai e baza noastră secretă, aici era culoarea lui preferată. Și acum, da, aici am pus noi niște chestii. Aici, gen să fie sunetul dragonului. Eu-mi păstrez baza. Da, gen... Am mai făcut în mină. Mamă, deci hai să vă prezint în mină. Nu știți ce vă așteaptă. Nu știți. Aici săriți, mergeți așa, nimic nu s-a întâmplat. O bucată de lemn random. Ați văzut deja, dar nu trebuia să vedeți. Aici e ceva normal. Aici, nu. De ce? Ok, aici e ok. Aici apare normal. Dar nu e de fapt. Hai să vă arăt de ce nu e. Uitați, stați un pic. Aici bucățile astea pun, sparge. Aici o nouă invenție. Aici ai ușa închis. După activezi manetele și aici e zona. Încă o zonă a bazei secrete. Și aici e mare chestie, nu e mare chestie, pardon. Aici am făcut noi scările. Nu fac o bază nouă. Aici te duce acolo. N-ai voie să faci bază pe clip. Ok. V-am promis că voi prezenta chestia cu turnul ăla. Ok. Da, nu știu ce să zic dacă ar trebui să vă prezentez, Adam, să-mi zici unde e baza. Tot mai s-a modificat ceva. Da, aici era o scenă, deci, ca să înțelegeți, aici a fost o scenă în care cânta papagalul, bine, dansa papagalul Adam. Aici am găsit un templu, și-a făcut Adam bază, nebunii, chestii, numai prostii, ce a făcut el aici. Și aici efectiv am făcut un turn. Ok, nu știu dacă ar trebui să vă arăt până unde e turnul ăsta, ok? E până la final. E până la limita blocurilor, n-ai cum să mai faci n-ai cum să mai pui blocuri până unde am făcut. Eu vreau să mă fac tare și ele erau... A făcut el o scenă și eu am înnebunit și am făcut diamante și după am zis hai să continuăm. Și am ajuns să facem până la limita blocuri. Și eu, după, am ajuns eu cu Adam să facem până la limita blocurilor tot turnul ăsta. Bă, până la limita blocurilor, uite, fix aici e limita de blocuri, numai cum. Și aici făceai gen MLG-uri. Da, dar noi... Haideți să vă arăt și eu regatul din Ohio, care e, cred că cea mai ciudată parte din acest video. Mai bine, nu știu, vreți să vă arăt? Exponatul de pe magazin. Da, nu, să vă arăt și exponatul. Cred că, știu, bă, credeți-mă. Pe magazine
Ăla e, da, gen, exponatul ăla e gen, da, nu știu cum să vă zic. Nu știu dacă trebuie să vă arăt exponatul ăla, că unii o să înjure în comentarii. Cred că unii oameni o să înjure în comentarii, Adam. Crezi că e de bună? Mai bine. Bă, nici eu nu știu dacă e de bună că înjură oamenii în comentarii. Ce am făcut oi, săraci oi. Da, de acum vă arăt capitala din Ohio, care e cea mai sas. Eu am făcut la oaia. Ok, aici e un slime. Slime-ul ăsta e și foarte bine, sincer. Aici o cămilă random. Da! Chestii legale. Da, zombiul ăsta. Ohio Battle. Da, scrie invers. Ohio. Among Us-ul ăsta se bășește în Nu, era să zic eu ce, uite, în asta se bășește. Se trage cu căcat în asta. Bine, nu trebuia să zic asta, să mă compor mai frumos. Aici trebuie să prezint. Aici e un Jungle Craft, care e gen chestii la fel. Aici e chestia asta, așa, unde încesul ăsta e cu telescop. Chestie genul, aici Among Us-ul random, care e Sassy Baca. Aici e încă o bază în peșteră care e destul de ciudată, deci nu știu. Da. Și asta, la finalul clipului, vă prezintă Adam baza secretă. Vedeți așa? Eu tot mai mi-am făcut o nouă bază, Eu zic că vreți așa. V-ar plăcea, nu? La finalul clipului, nu? V-ar plăcea. Zic și eu, adică... Stați un pic, bă. Ok, nu, vă rog, nu reacționați. Nu știu ce am făcut, ok, da. Am uitat să vă zic, dați un like, un subscribe, colopoțel și hai să... Da, era să zic, hai să începem. Rare să se trezească cu un nou vecin care e baza. Da, totuși... Da! Nu știu dacă l-auziți pe Adam foarte bine. Am uitat să vă zic, bă, ce... Oh my god, Bowie! Da, ce să zic. Da, și... Cam atât, cred că a fost și Jungle Craft-ul. Adam, o să mă pun puțin pe mut să vorbesc cu abonații puțin, ok? Ok? Băieți, s-a terminat! Da! Da, stați un pic așa. Să fac o chestie, ok? Ne întoarcem imediat. Ok?